O plimbare prin Zurich începe de cele mai multe ori din același loc, gara centrală. Astăzi pornim din Piața Gării și mergem pe jos până în inima orașului vechi, acolo unde ne așteaptă două biserici care împreună spun mai multe istorie despre Zurich decât orice muzeu. Drumul nu e lung, dar e dens. Haideți, să pornim! Deși adesea ignorată de trecători, statuia din bronz din fața gării din Zurich îl înfățișează pe Alfred Escher, o figură emblematică din secolul al XIX-lea care a transformat Elveția fondând Credit Suisse, ETH Zurich, mari companii de asigurări și coordonând construcția liniei ferate prin tunelul Gotthard. E un început potrivit pentru plimbarea noastră. Pornim de la omul care a construit Zurichul modern ca să mergem spre Zurichul medieval. Observatorul Urania Sternwarte, construit în 1907 ca prima clădire din beton din oraș. De ce beton? Pentru a proteja de vibrații telescopul său Carl Zeiss. Acesta continuă tradiția astronomică a Zurichului, începută în 1759, pe acoperișul clădirii Sumpfhaus zur Meißen, pe lângă care vom trece puțin mai încolo. Haus zur Reblaube, astăzi un local obișnuit, a fost în secolul al XVIII-lea locul de întâlnire dintre preotul Johann Caspar Lavater și prietenul său, poetul Goethe, când acesta vizita orașul Zurich. De la Reblaub, în câțiva pași, ajungem la St. Peter Hofstadt, în fața celei mai vechi parohii a orașului. O biserică a existat pe acest loc încă înainte de anul 900, deși clădirea pe care o vedem azi datează în cea mai mare parte din 1706. Ce o face cu adevărat remarcabilă e turnul cu ceas. Cadranul ceasului măsoară 8,7 metri în diametru, cel mai mare cadran de ceas din Europa. E vizibil din aproape orice colț al orașului vechi, iar timp de secole, acest turn a avut și un rol mult mai practic decât cel de a spune ora. Un paznic locuia acolo, sus, și la fiecare 15 minute privea orizontul, gata să tragă semnalul de alarmă la primul semn de foc. O meserie care s-a păstrat până în 1911. Poate și datorită acestei vegheri neîntrerupte, Zurich nu a cunoscut niciodată un incendiu major, spre deosebire de atâtea alte orașe europene medievale. Și ajungem la clădirea de care povesteam mai devreme, Zunfthaus zur Meißen, casa de breaslă din 1757, pe acoperișul căreia s-a aflat cu secole în urmă primul observator astronomic al Zurichului, cel de unde s-a născut mai târziu Urania Sternwarte. La capătul podului, o statuie ecvestră, Hans Waldmann, primarul erou de război decapitat în 1489, după o răscoală țărănească. Statuia a fost ridicată abia în 1937, de breasla lui, ca o încercare târzie de reabilitare. Și iată catedrala Grossmünster, ridicată pe locul unei vechi mănăstiri. Poartă o legendă fascinantă. Se spune că a fost chitorită chiar de Carol cel Mare, după ce calul său s-a oprit pe mormintele sfinților patroni ai orașului. Aici, în secolul al XVI-lea, reformatorul Huldrych Zwingli a aprins scânteia reformei protestante elvețiene, transformând catedrala într-un simbol al schimbării spirituale și culturale. Pășiți în interior pentru a admira simplitatea arhitecturii romanice, ferestrele moderne din agat realizate de Sigmar Polke și vitraliile maestrului Augusto Giacometti.
Iar dacă urcați cele 187 de trepte ale turnului Karlsturm, Zurichul vi se va așterne la picioare într-o panoramă spectaculoasă. Catedralei, cel mai vechi spațiu rămas intact, o oază de liniște din secolul al XI-lea, unde se păstrează statuile originale a lui Carol cel Mare și fragmente fascinante din fresca medievală. Pe malul opus al râului Limmat se află biserica Fraumünster. A fost fondată în 853 ca mănăstire pentru fiicele nobilimii germane, la porunca regelui Ludovic Germanul. Dar Fraumünster nu a fost niciodată doar un loc de rugăciune. Stareța mănăstirii deținea încă din secolul al X-lea drepturi neobișnuit de largi pentru o femeie a epocii, dreptul de a bate monedă proprie, de a controla piețele orașului și de a numi primarul Zurichului. Secole la rând, adevărata putere a orașului a stat de fapt în mâinile ei, nu în ale vreunui primar sau breslaș. Bisericii ascunde o altă comoară, mult mai recentă. Vitraliile create de Marc Chagall în 1970, spre finalul vieții sale, care scaldă naosul într-o lumină aproape ireală. Se ascunde un loc încărcat de mister, o criptă romanică veche de peste 1100 de ani. Încăperea a fost creată pentru a doposti moaștele sfinților Felix și Regula, patronii protectori ai orașului. Ascunsă sub podea timp de secole și redeschisă abia în 2016, această criptă este o adevărată capsulă a timpului, din inima medievală a Zurichului. Aici se încheie turul nostru, cu această ultimă privire de pe podul Münsterbrücke.
Dacă v-a făcut plăcere să urmăriți această vizită, s-ar putea să vă placă și clipul următor, pe care vă invit să-l vizionați.